Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod de fapt la o nouă serie, acum mi amintesc, din suntem, nu mai ți-ar claxonul să fie de râs, suntem pe serverul Alpax RPG și vreau să vă spun că nimeni nu mai pot să fac chestia asta, dar eu vreau să filmez pe acest server deocamdată singur, fiindcă Mihai are ceva treabă. Poate zilele astea o să intrăm și cu el. Vreau să vă spun că este cel mai tare server, cel puțin asta așa mi se pare mie, cel mai tare server pe care am jucat. Bine, exceptând playerii proști, asta, bine, unii sunt proști, gen ăștia cu mașini mai șmechere, în afară, în fine, excludem chestia asta, da? Deci este un server extraordinar de bun, ceea ce mie îmi place. M-am logat și eu pe el zilele acestea. Mi-a făcut mare plăcere să văd că aveți aici la început frumos tot ce ziceți, comenzile care să le folosești. După care școala de șoferi este chiar acolo în față unde vedeți i-ul ăla de la informație. Va fi o cursă specială, n-am ce spune, va fi o cursă specială, mai specială decât pe orice server, da? Bun, asta e mașina mea, un club care m-am cumpărat ieri, fiindcă ieri am făcut level 3. Bun, și acum eu vreau să vă arăt în acest episod, cum să zic eu, mi se pare că s-au de tare. Aș vrea să vă arăt în acest episod locațiile importante. Bine, nu că nu l-ați avea și pe GPS, dar să fie mai ușor. Deci, începeți de acolo de unde am început și eu videoclipul, după care urmați peste tot pe unde merg eu. Deci, avem secția de poliție în față, primăria în dreapta. Mai mult primăria v-ar interesa decât secția de poliție. Să sperăm că nu veți ajunge pe acolo. Deci, ajungi aici, la primărie, apăsați F pentru a intra. Și aici dați /take job. Fac acest episod fiindcă dacă nu-i Mihai, m-am plictisit și așa singur ar fi urât să fac eu joburile și toate chestiile astea, așa că vă prezint cele mai importante. Deci aici aveți semnul dolarului, care înseamnă care sunt cele mai profitabile joburi. Detectiv nu se plătește și sunt 16 joburi. În acest moment eu am jobul de wood cutter, adică tăietor de iarbă, care văd că ieri avea 3 semne ale dolarului și văd că astăzi are 2. Nu știu de ce. Bun. Grass mover, mă scuzați. Și ăsta nu era wood cutter, mă scuzați, ăsta e tăietor de lemne. Și ăsta e grass mover, tăietor de iarbă. Mă scuzați, care, da, are 3 semne. Bun. Odată ajuns aici, dați take job și îți va spune checkpoint sau dacă faceți programator, veniți, treceți prin această chestie, vă întoarceți, vă duceți la etaj, reparați calculatoare, după ce reparați calculatoarele câte vreți voi, vă întoarceți în acea chestie ca să vă dea bani. Bun, eu acum vă voi arăta unde este jobul de tăietor de iarbă, adică unde lucrez eu în acest moment. Dăm frumos slash loc. Dacă era Mihai, acum era episodul mult mai lung și nu mai prosteam pe aici. Așa, nefiind el având treabă, v-am zis, dacă filmam singur era urât. Așa că am zis mai bine să fac cunoștință cu mapa. Pe dreapta avem banca, unde puteți să captați serverele, să puneți bani, să ridicați bani, să transferați. Mersi, domnule. Oh, bă, disperatule. Doamne, mor pe copiii ăștia disperați. Ok. Și vă arăt acum unde lucrez eu. Pam, pam. Acolo e un clan unde lucrez eu. Eu. Ok, intrăm frumos pe aici, prin poarta asta. Și uitați, aici lucrez eu.
frumos, vă parcați mașina unde vreți. Să parcăm și noi aici. Aproape, toată lumea are parcat aici. Oprim motorul. Ne punem pe un tractoraș șmecher. Și apăsăm pe 2 și uitați iarba care trebuie să o tăiați. 700 pe fiecare de s-a tăiat. Banii se fac repede. Dacă aveți timp și chef. Iar eu s-ar putea să revin după câteva minute, s-ar putea. Stați. Da, se pare că nu. Nu s-a întâmplat nimic. Sau ce puțin așa aud eu, nu știu. Mi se pare că mi s-a părut că m-a strigat cineva, dar nu. Dăm cu spatele, stăm și asta. Mamă, că sunt taximetriști, ieri nu era niciunul, astăzi sunt 100 de mii. Șmecher și așa. Am mers că mă tamponezi. Bun, și văd că acum n-a filmat. Acum trebuie să mai vă plimbați ceva timp ca să vă dea un bonus de la 1300 de dolari. Și aveți și aici și o scurtă povestioară când vă puneți în tractor, îți scrie tun de terenul de tenis, pentru că, mi-a dispărut. Ia ceva de genul tun de terenul de tenis, pentru că clanul care se află aici va veni în câteva minute pentru un meci de tenis. Fuck. Mi-am pierdut din skill-ul de condus care nici nu-l avem. Dar ce să dispară ceea ce mai frumos. Un citat din Mihai Ciorcescu. Opa. Mamă, vine la cu Phoenix-ul să tundă pe aici. Ok, vedeți încă 700. Nu se mai termină. Ăsta mi-a dat boost. Asta e de la gen devine să strice munca. Mamă. Doamne, acest episod va fi scurt, fiindcă n-am vrut doar să vă arăt unde muncesc eu, cum se procedează și unele locații importante, fiindcă vă dați seama, nu au fost toate, ar mai fi dealership-ul și așa. Dar văd că odată, așa, uitați, îți mulțumim pentru ajutorul acordat, am livrat deja banii în cont, poftim aici un bonus de 1300, te mai așteptăm. Bun, cineva, aparent se pare că mi-a mutat mașina de aici, acolo, probabil iarăși un player tâmpit, care mă enervează. Probabil frăftică că... Da. Și aici Phoenix-ul e 900 de mii, adică până și mașina asta a fost mai scumpă. Nu știu cum să zic, dar a fost mult mai scumpă. Deci a dispărut ceasul pentru câteva momente. Habar nu am. Deci, cam atunci cu acest server o să las noi în episod. Ba da, s-ar putea să las link-ul de la server în descriere. Intrați și voi dacă vi s-a părut wow. Bine, vă las link-ul de la server în următorul episod. Intrați și voi dacă vi se pare frumos, mie mi se pare. Și ne vedem data viitoare.